Pe pământul acesta există locuri care nu mai apar pe hartă. Nu pentru că ar fi dispărut, ci pentru că au rămas doar în amintiri. Mai păstrăm atât de puțin din ce am avut și le simțim pe toate atât de frumoase, pentru că au fost construite din lucruri simple, pământ, lumină și oameni care nu se grăbeau. Oameni care nu se uită niciodată, chiar dacă plecarea i-a ascuns de noi. Uitarea lor ar însemna să n-am trecut. Să n-am trecut ar însemna să n-am istorie. Maica este memoria trecutului meu. O am pe ea și am o glie cu istoria ei cu tot. Maica, draga de ea, nu arunca nimic, că cine știe, poate nu trebuie la ceva. La ea nimic nu era vechi sau fără rost. Totul avea o a doua viață. Cămășile de tercot, purtate până se subțiau, le strângea cu grijă, le tăia cu foarfeca pe lung, fâșii late de 2 degete, egale, răbdătoare. Uneori le vopsea, alteori le lăsa așa cum erau, cu culorile spălate de timp. Apoi le țesea în război încet, bătaia suveicii amestecându-se cu tăcerea casei. Din ele ieșeau covoare împletite, pe care le așeza peste lutul bătătorit pardoseala rece. Și, dintr-o dată, pământul devenea mai cald. Iarna, când munca din grădină se oprea, maica pregătea primăvara. Din izmene și nădragi ponosiți, tăia cârpe lunguiețe, le strângea în mănunchi și le păstra cu grijă. Știa că vor veni zilele când via va trebui legată pe araci de salcâm, când roșiile, vinetele și ardei vor cere sprijin. Și nimic nu lega mai bine decât cârpa veche moale care nu rănea tulpina. Etamina, pânza aceea gălbuie și rară, o folosea la jacuri. După ce mulgea vitele și strecura laptele prin site, lua cheagul de vițel sau de miel, în doze numai de ea știute, și punea laptele de cu seară la închegat. Era o știință tăcută, învățată fără caiete, fără măsuri scrise. A doua zi dimineață răscolea laptele cu mâna sigură și îl turna cu grijă în jacurile atârnate de drevele de fier bătute în perete. Până spre după-amiază, gălețile se umpleau de zer. Zerul nu se aruncă niciodată. La țară nimic nu se aruncă. Maica îl amesteca cu puțin mălai de porumb și îl dădea vițeilor proaspăt înțărcați. Totul se întorcea înapoi în viață. Din jacuri scotea feliile mari de brânză, le tăia în bucăți mai mici, 2, 3, apoi făcea saramura. Apă caldă, sare, până în punctul în care oul de găină plutea. Atunci știa că e gata. Așeza feliile de brânză una peste alta, cu grijă, ca pe ceva prețios. Uneori le ducea la târg sau la piață, alteori le dădea vreunui consătean care le comandase din timp, sau le păstra pentru mâncarea de la muncile câmpului. Maica nu se văicărea niciodată, nu se pripea.
nu făcea risipă. Din lucruri mici, din haine vechi sau noi, din lapte, din răbdare făcea viață. Și poate că asta a fost cea mai mare lecție, că nimic nu e prea puțin atunci când e făcut cu grijă. Maica nu se grăbea niciodată, nici măcar atunci când părea că are multe de făcut. Diminețile ei începeau devreme, dar fără ceas deșteptător. Se trezea înaintea soarelui, ca și cum ar fi avut rămășag cu el. Punea focul încet sub pirostrii, fără zgomot, să nu-i trezească pe ei din casă. Maica vorbea puțin, dar când o făcea, cuvintele ei aveau greutate. Nu ridica vocea, nu explica prea mult. Știa că lucrurile importante se învață din priviri, nu din spus. Mâinile ei știau tot. Știau când pământul e gata, știau când aluatul trebuie lăsat. Maica știa când e timpul să tacă. Nu se plângea. Nu pentru că nu ar fi avut de ce, ci pentru că știa că plângerea nu schimbă anotimpurile. În bucătăria ei mirosea mereu a ceva bun, nu neapărat a mâncare. Aroma liniștii se amesteca cu fumul de stejar sau de arțar. Liniște în care te simțeai în siguranță chiar și atunci când nu înțelegeai lumea. Sub țest, lipia odihnea acoperită cu foi de brusture. Maica nu spunea te iubesc. Te chema însă la masă. Îți punea mai mult în farfurie, îți îndrepta haina. Așa era dragostea ei, fără cuvinte, fără promisiuni. Serile, maica se așeza pe prag, privea cu mâna la frunte drumul, nu aștepta pe cineva anume, dar dacă venea careva, ea era mereu pregătită. Maica știa povești, nu din cărți, ci din viață. Povești despre vremurile grele spuse cu tristețe. Cu trecerea anilor, maica a devenit tot mai tăcută, mai atentă și mai blândă. Strângea lumea în ea. Când eram copii, satul părea o lume întreagă, lumea noastră. Nu exista dincolo. Tot ce conta pentru noi era aici, satul nostru. Viața nu era deloc ușoară, dar avea gust. Munca era grea, dar avea sens. Zilele erau pline, dar nu apăsătoare. Lavanda, cu liniștea ei violet, aduce aminte de după amiezele tăcute, când satul se oprea pentru câteva ore, iar ferestrele se închideau ușor. Nu se auzea nimic altceva decât vântul unduind printre plante, insecte și poate un clopot îndepărtat. În timpul acela părea că totul se oprește, nu pentru că nu se întâmpla nimic, ci pentru că era voie să nu se facă nimic. Seara venea uneori liniștită, alteori cu bubuitul de ploi, cu miros de pământ ud, cu oboseală, dar cu satisfacție și cu sentimentul că ai făcut destul. Floarea soarelui
veșmânt al verii, icoana soarelui care nu lipsea niciodată de pe cer, o puteai găsi peste tot, în grădini, pe câmpuri, pe marginea drumurilor, își întorcea fața după lumină, fără să se întrebe niciodată de ce. În copilărie, câmpurile păreau nesfârșite. Florile erau mai mari, culorile mai vii, iar zilele mai lungi. Poate pentru că timpul nu ne grăbea atunci, sau poate pentru că eram mai atenți la el. În sat, nimic nu se pripea să crească. Toate aveau vremea lor. Și poate tocmai de aceea lucrurile erau mai puternice, mai adevărate și mai trainice. Biserica mică din vârful dealului nu era doar un loc de întâlnire, era locul rugăciunii. Ecoul clopotului nu grăbea pe nimeni, ci chema la oaltă pe oameni cu povești, bucurii, tristeți și speranțe. Era un sunet care spunea că timpul poate fi împărțit între generații, între bunici, părinți, copii, toți sub același cer. Munții din depărtare au fost mereu acolo, martori tăcuți ai trecerii anotimpurilor și vremurilor. Ei rămân și văd copilăriile trecând, oamenii îmbătrânind, drumurile schimbându-se. Sunt încă aici memoria certitudinii că undeva, dincolo de tot ce este complicat, există ceva neschimbat. Drumul de pământ era mai mult decât un drum. Era un fel de loc de joacă, loc de întâlnire, loc de plecare și loc de întoarcere. Pașii desculți lăsau urme doar pentru o clipă, pentru ca mai apoi vântul să le șteargă. Când am început să pictez acest tablou, m-am gândit la un astfel de loc, un sătuc vechi, cu un turn de biserică ce se vede de departe, nu ca să impresioneze, ci ca să spună: aici e acasă. Viața la sat era altfel, mai lentă, mai tăcută, mai aproape de pământ. Diminețile începeau cu lumină moale, cu pași pe drumuri de pământ și cu miros de iarbă încă umedă. Drumul din centrul acestui tablou nu e drept. Se unduiește pentru că nu trebuie să ajungă undeva anume. El leagă câmpurile de case, oamenii de muncă, zilele între ele. Este drumul pe care mergeai dimineața și pe care te întorceai seara cu oboseala greoaie a unei zile trudite. Macii ardeau roșii pe câmpuri, amintiri vii presărate printre grâne. Pe marginea drumurilor prăfuite îi vedeam cum răsară fără teamă, liberi, legănându-se în vânt, ca niște flăcări fragile care făceau lumea mai caldă. Printre lanurile de lavandă, macii păreau inimile pământului, bătând încet pentru cei care știau să se oprească și să privească. Erau semnul verilor nesfârșite, al genunchilor juliți și al bucuriilor simple.
Când pictez, mă întorc acolo, nu doar cu gândul, ci cu tot ce sunt. Fiecare strată de culoare e o amintire, unele clare, altele estompate. Unele rămân la suprafață, altele se ascund sub alte straturi, dar sunt acolo. Pentru că amintirile nu apar dintr-o dată. Ele se construiesc încet, strat peste strat. Un tablou nu este doar ceea ce se vede, este și despre ceea ce nu se mai poate povesti. Este despre oamenii pe care nu îi mai avem, dar care ne-au făcut cine suntem. Poate că fiecare dintre noi are un astfel de drum, un drum de pământ care duce înapoi, un mers desculț prin praful așezat peste noi, peste o vreme în care fericirea era atât de simplă, iar viața nu cerea nimic. Pictura aceasta este modul meu de a opri timpul, de a-mi aminti de ea cum nu se grăbea, de lavandă, de lanul cu floarea soarelui și de drum, de credință, de Dumnezeu, și învăț încet să nu mă grăbesc nici eu. Acest tablou este despre odinioară și despre dor de liniște, dor de timp, dor de simplitate, dor după credința pierdută și poate despre speranța că undeva în noi acel sat încă există. Și poate despre speranța că undeva în noi acel sat încă există.